Cea mai bună uneală? Viermele de salce. Felicit de... Întâlnirea salce, că este primarul. Da, uite. Viermele... Vezi poate de apă, mama. Sofa vine la rădăcina. Tragi bluza în jos. Vezi poate de apă. El lasă un... Știi ce fel cu sărățelul mâncat de Ne-am înțeles. de salcie, care se mlădoaie, vezi? Punea un mai fost să-mă la bine. N-ai văzut? L-am văzut, nu l-am văzut, i-am spus la vitul, ai venit și-o conțăit. Ăsta să vezi, vine sol, fac mâna, să văd acolo. Să mă zic că făceam un control și Eu cred că și-a luat. control cu Localnicii nu mai au dreptul și știam la poesie, la fătăcutarea lui Stăpân, care s-a lunat bălat. Punem 35 de ani, ați mai vrea voi. Voi ridica cu gura deasupra, știi? Ăla și era mai deasupra apei, știi? Și lua, îi dădea aer și îi lua puterea, știi? Unde mă apucam eu să iau somn, să te redita mai... Eu granicer mergeam cu somnul cu ceva. Păi și ți-i făcea? Și apoi ziceam, pâinea tare, dă-și care... Dă-i căciula, pune-o în cap. Dă-ți bei mâine, Da, așa. Eu mă duc la căluț, nici la căluț. Cu petica, cu petica, cu petica. Aici, mânduri, mânduri. Să le susțină una. Dar pune ca lumea mică să faceți noi dacă 35 acolo, pune 53. Invers. Hai, fata, las-mă spui 35 măcar aici. Dar tu le zici 35. Badă. și voia mea. După aceea de numai... Dai, Așa-i? 5 la 35 mai aveai cu nepot? Așa, mai cu nepot? Așa. Stai așa, stai. Stai, că nu-i treaba regulă. Stai, că nu-i treaba regulă.